Bună ziua, doamnelor și domnilor! Ce mai faceți, pretenași? Bun, este primul meu tutorial în care vă arăt cum să faceți un portal către Nether. Mai întâi aveți nevoie de obsidian, după de cremene și oțel. Acum să îl practicăm. Va arăta ori așa, ori așa. Depinde cât obsidian aveți la dispoziție. Mă scuzați din cauza lagului. Cam așa ar trebui să arate. Acum putem face cu cremene și oțelul, click dreapta. Dacă aveți mai puțin obsidian, puteți face așa. Stați așa.